vrea să mă urc. Mamă, mișcat trasele de sus. Da? Very hot. Patong, Thailand. Vrei tu? Mamă, cât de cald e. Că zice să ieși la stradă, vezi? Care? Acolo. Mamă, ce scutere aici. Cred că e mișto. Da. How do you translate mișto? Très joli in France. Ha? Nu, se pune pe baterie. Stings. Mă, treacă unul cu scuterul să-mi ia de mână. Nu știu, Că chiar n-ai. Da, fix așa, na. N-am mă luat. Ia uitați ce am aici. Scump. Scump. Ce fac așa? Da. Da, și eu. Ha? Normally, this GoPro camera, I don't think it's made to work like this because in Patong, someone with a motorbike can come and steal it very fast. And what you gonna do? What you gonna do? And the GoProMax, to be honest with you, looks very expensive. It's made to be expensive. Like a cat. Ce zici telefonul?
plastic hand to keep